Bună ziua, dragi elevi! În acest video vă voi prezenta cea mai simplă metodă de combinare a documentelor Word. Este o temă utilă și actuală, care poate ușura munca atunci când dorim să individualizăm o diplomă, o invitație sau orice altceva, și mai ales că numărul de persoane care trebuie să primească acest act este numeros. După cum puteți vedea și aici, avem nevoie de două fișiere Word. Primul conține diploma ce o va primi fiecare elev. După ce a finisat un an de studiu, închidem, iar al doilea fișier va conține un tabel în care vom indica câmpurile și conținutul pe care dorim să le includem în diploma anterior prezentată. În cazul nostru avem nevoie de nume, prenume și adresa fiecărui elev. Închidem. În urma îmbinării acestor două fișiere va rezulta un al treilea fișier ce va conține câte o diplomă pentru fiecare elev inclus în tabelul nostru. Acum deschidem fișierul cu diploma și parcurgem următoarele etape. Din bara de meniuri alegem meniul Mailing, sub meniul Start Mail Merge și de aici comanda Step by Step, pas cu pas. În partea dreaptă a paginii noastre de lucru a apărut un câmp cu setările ce pot fi efectuate și pașii până când nu vom finaliza lucru 6 la număr. Aici, în pasul al întâilea, partea de sus putem alege tipul documentului nostru, fie scrisori, mesaje, plicuri, etichete sau registre. Noi vom alege tipul scrisori și mergem la pasul următor, Next. Acest pas ne oferă posibilitatea de a alege fișierul de start. În cazul nostru acesta este, de aceea vom bifa opțiunea ASV Current Document. Dacă aveți un șablon, alegeți a doua variantă, în cazul altui document, alegeți varianta 3 și mergem la pasul următor. Pas care trebuie să alegem destinatarii care vor primi diploma noastră. Aici avem 3 opțiuni. Să selectăm o listă deja existentă, sau să selectăm din contactele Outlook sau să creăm o nouă listă. Noi alegem prima variantă și vom deschide fișierul ce conține lista noastră. El se află în Browse, Desktop, combinare Word. Deci este neapărat ca ambele fișiere să fie în aceeași mapă. Deschidem al doilea fișier. Testăm OK și mergem la pasul următor. Aici trebuie să completăm diploma noastră cu datele din câmpurile listei. Aici ducem cursorul în dreptul fiecărui spațiu ce trebuie să-l completăm cu câmpul din lista noastră. Alegem din fereastră opțiuni More Item, deci numele, închidem, spațiu, deci More Item, prenumele, închidem, adresa și închidem. Deci, și mergem la pasul următor. Pas care ne oferă posibilitatea să vedem diplomele fiecărui membru din listă aparte, care persoană este evidențiată în diplomă. Mai avem un ultim pas, Next. Deci, acest pas afișează întreaga listă de diplome cu comanda Edit Individual Letter. Putem îmbina toate înregistrările din tabel, doar înregistrarea curentă sau doar anumite înregistrări. Noi vom îmbina toate înregistrările accesând butonul OK. Observăm că s-a creat un nou fișier cu numele Letter 1, fișier ce conține 7 pagini. Pe fiecare pagină este câte o diplomă cu numele fiecărei persoane din listă ce am avut în fișierul tabel. Deci numele, prenumele, adresa. Fiecare persoană este numerotată. După ce am verificat, salvăm fișierul nostru. Salvăm unde avem nevoie și vă spunem mulțumim pentru atenție.